Salutare tuturor și bine v-am regăsit. Salutăm întâi, doamnele. Raluca este deținătorul unui centru de... Detox și medicină biologică. Sună foarte fancy, așa, pentru doamne și domnișoare, dar aici am găsit un gadget, o tehnologie foarte interesantă, despre care am avut unele dubii, dar tu insiști că are aprobare FDA. Ce înseamnă FDA? Federal Drugs Administration. Adică e un fel de zeu ministerelor sănătății. Așa. Și scula pe care o să vă arătăm astăzi, gadgetul de astăzi, ne va ajuta să-l slăbim și mai repede pe Codrin, care se știe este în proces accelerat de transformare în Johnny Bravo. Ai zis de Johnny Bravo? Nu. Desene animate, Johnny Bravo? Salut, Codrin! Codrin este pacientul de astăzi, nu prea are voie să vorbesc, că n-are la valieră, poți să zici orice. Pe Codrin, practic, o să-l trecem prin aparatul ăsta și dacă funcționează pe el, o să funcționeze și pe mine. Noi l-am trimis deja la fitness, l-am trimis la sală, așa, dacă îl slăbim și aici, după aceea totul va fi bine. Îl băgăm? Îl băgăm. Și cu ocazia să vă și arătăm cum funcționează. Codrin, ai mai făcut vreodată infrafit? Acum vei face infrafit. Deocamdată l-am obligat să se îmbrace în halat, pentru că așa e frumos. Te rog, te rog. Ce facem acum, Raluca? Păi introducem pacientul în sistem. Așa. Te așezi confortabil pe spate. Asta este o poziție ergonomică, tocmai pentru a nu simți greutatea exercițiului. Noi l-am așezat pe Codrin în aparat. Uh-huh. Are o centură care măsoară pulsul în permanență. Ideea este următoarea, că întreaga terapie se biosincronizează cu corpul omenesc, corpul pacientului, cum ar veni. Adică există această centură care comunică wireless cu softul aparatului și aparatul este cel care gândește programul în funcție de informațiile pe care le preia wireless, ca și activitate cardiovasculară, tensiune și așa mai departe. Practic, noi acum am pus centura, vedem că pulsul a scăzut la 90, este aproape probabil de pulsul normal. Deci scopul este să plecăm cu pulsul din zona lui de repaus? Ar trebui să plecăm cu pulsul din zona de repaus, exact. Ok, îl băgăm în aparat, îi măsurăm pulsul, aparatul știe, calculatorul știe, că îmi dau seama că e chiar un PC aici, nu? E un calculator complet, cu un soft peste el, care îi monitorizează pulsul. Deci în momentul ăsta are 92. Etapa următoare este să selectăm programul. Ok. Mergem pe programul Smart pentru că avem centură și suntem în programul FET-ACT. În programul FET-ACT, care durează undeva la 10-12 ședințe, nu facem decât să reparăm metabolismul de ardere a grăsimilor. Practic... Hai, explică chestia asta, că este important. Cum adică reparăm noi metabolismul de ardere a grăsimilor în mașina asta? Sunt foarte multe persoane care la un moment dat în viață se confruntă cu imposibilitatea de a pierde, de a mai pierde în greutate sau se confruntă cu problema de a acumula kilograme fără să schimbe neapărat ceva în alimentație. E, în momentul respectiv, și atâta timp acolo, cât nu sunt probleme de ordin endocrinologic, sunt clar probleme de metabolism. De unde vin astea? Din cauza stilului nostru de viață, pe repede înainte, a faptului că ne stresăm foarte mult, mâncăm dezordonat, mâncăm incorrect până la urmă, nu dormim suficient, ajungem la un moment în care metabolismul nostru obosește și în momentul în care obosește, încetinește, drept pentru care el nu mai funcționează la vârsta din buletin, funcționează la vârsta noastră biologică, care sub acest regim de viață poate să fie cu mult mai mare. E, ce se întâmplă în timpul acestei terapii? Noi, practic, reparăm cauza care ne-a dus pe noi la acumula kilograme sau la nu reuși să slăbim. Cum adică repar cauza? Reparăm metabolismul de ardere a grăsimilor. Practic, cum se întâmplă? Păcălim hipotalamusul. Hipotalamusul, care e centrul cerebral principal de reglare termică și metabolică, este păcălit în timpul acestei terapii prin crearea unei hipertermii constante și continue în organism. Ce faci acum aici? Am pornit. Tu acum trebuie să pedalezi în ritmul pe care îl spune aici aparatul, adică la 55 de rounds pe minut. Domnul Codrin. Codrin? Mi-a plăcut jobul meu, nu l-aș fi dat la schimb. Vă mulțumesc tuturor care m-ați urmărit și ne vedem în viața de apoi. Numai bine. Nu, serios. E foarte tare chestia asta, zici că e la disco. Trebuie să și pedalăm acum,
exact cum ne spune aici aparatul. Aparatul ce a făcut? A preluat informația și a creat programul. Practic, target pulsul este 112. Noi trebuie să pedalăm cu maxim 55 de rounds pe minut. Noi suntem acum la 70, mult. Okay. Până când pulsul va crește la 112. Când va crește la 112, ori va mai scădea din greutate, ori dacă vom urca foarte greu către 112, va crește în greutate. Practic, aparatul gândește programul pentru fiecare în parte, pentru că aceste lumini se biosincronizează cu organismul pacientului și atunci știm exact cum, pe ce abordare merge fiecare organism în parte. Ai înțeles ceva? Da. N-ai înțeles nimic, nu? Trebuie să pedalezi. Să pedalezi. Asta e important. În timpul pedalării, noi suntem expuși la aceste raze infraroșu cu spectrul 35 și o lumină cu al mai multe beneficii în țesutul adipos, creându-se o hipertermie în foarte mare profunzime. Pot să traduc eu? Lămpile astea încălzesc grăsime. Exact. Ce deștept sunt! În momentul în care noi păstrăm această căldură în țesutul adipos, adică în grăsime... Cât timp? Asta spun, undeva la 10-12 ședințe care se fac zilnic, continuu, pentru că această informație de supraîncălzire trebuie păstrată până când centrul nostru de comandă face switch de la ceea ce știa la o creștere de peste 10 ori a consumului caloric și la creșterea arderilor. Practic, deci accelerăm metabolismul de ardere a grăsimii. Ok, acum am înțeles. Deci după 12 ședințe, hipotalamusul a făcut switch-ul. Exact. Nu mai ține grăsime, începe să topească grăsimea ca simțit căldură acolo în ultima vreme. Iar el e păcălit. Zilnic dându-i această căldură în foarte mare profunzime în țesutul adipos, el crede că este mai multă grăsime în corp decât este de fapt. Și ăsta este triggerul pentru care el începe să crească arderile și să crească și consumul caloric, pentru că el intră într-o stare de panică unde știe că trebuie să facă ceva, dar este ceva artificial, noi doar îl păcălim. În momentul dar în care îi facem rău când îl păcălim așa? Este total non-invaziv, nu are absolut nicio contraindicație. Absolut niciuna. Din contră, în timpul dacă acestei... Dacă mă opresc, mă îngraș sau... Nu, nici măcar nu mai ai nevoie de noi după ce ai ajuns la silueta dorită. Serios. Da, ideea este că nu este un aparat de frumusețe și pentru frumusețe, este de fapt o biotehnologie medicală care este singura la ora actuală certificată FDA, adică este o franciză internațională certificată FDA. Așadar, sunt foarte multe tipuri de tehnologii de genul ăsta pentru întreținere corporală și tot felul de gadget-uri și chestii care apar, dar foarte puține trec de certificarea asta. Nu este pentru întreținere corporală neapărat. Este pentru repararea unei cauze. Okay. Care pe noi ne-a făcut să avem probleme în a pierde kilograme sau probleme în a rămâne la greutatea dorită, practic. Mm-hmm. Nu ne face decopertă peste noapte. Este un sistem care ne repară o cauză și care ne ajută propriul corp să răspundă mai bine la niște stimuli pentru a ajunge unde dorește din punct de vedere al centimetrilor. Bine, într-o viață ideală, ai renunțat la jobul ăla stresant, ai renunțat la mâncatul aiurea, ai renunțat la zaharuri, ai renunțat la grăsimi, ai renunțat la prăjeli, ai renunțat la oamenii care te enervează, ai renunțat la țară, nu prea, mai greu, la familie, nu poți. Și după aceea ai slăbit natural. Dacă nu poți să rezolvi toată viața ta, compensezi cu niște ședințe de... Infrafit X se numește terapia. Infrafit X. Da. Deci încălzești grăsimea, hipotalamusul trece pe topit grăsime care crede că are prea multă și tu slăbești. Da. Și după aceea nu mai pui? Nu, pentru că la fel cum este dificil să activezi această ardere a grăsimilor, practic reparând cauza, la fel de greu este să și revii ulterior la ceea ce știe. Chiar dacă faci uneori niște excese, nu mai depui la fel cum depuneai înainte. Acum ce se întâmplă? Acest sistem, odată ce îți repară acest metabolism de ardere a grăsimilor și crește consumul caloric, da, te ajută să slăbești. Atâta timp cât nu se schimbă nimic în regimul alimentar pe care l-aveai până atunci. Adică nu începi să mănânci ca disperatul. Adică dacă tu începi și mănânci ca disperatul pentru că știi că aici ai crescut de 10 ori consumul caloric, absolut că probabil nu o să te mai îngrași, dar în niciun caz nu slăbești. Dacă în schimb îți păstrezi habitul alimentar și chiar și mai mult, ajuți un pic eliminând anumite alimente sau anumite obiceiuri mai sau puțin dietă, corecte. Cum face Codrin? Nu este indicat să ții dietă în paralel cu această terapie. Nu. Să-ți explic și de ce. În momentul în care ții o dietă drastică sau când faci sport, să consume
energia foarte mult și să, să tragi de fiare, să zic, într-o manieră mult așa, mai grea, ce se întâmplă atunci? Organismul intră în alertă și începe și consumă zahărul din sânge. Aha. Pe când aici se consumă grăsimea ca sursă primară de energie. Deci, în momentul în care se face și sală heavy și această terapie sau această terapie și dietă acerbă, aceste două mesaje se bat cap în cap, iar această terapie devine o terapie de cardio pe care o poți face și în parc singur, nu neapărat aici prin okay. acest sistem. Deci va trebui să alegem pentru Codrin. Ori îl mai trimitem la sală în continuare, că el face acum sala. Sala se face de obicei după. Ori și cu un pic de dietă, ori face chestia asta. Deci nu e bine să le faci pe amândouă. Bun, hai să vedem ce se întâmplă între timp. Văd că el stă cu pulsul la 110, e bine așa? Target pulsul e 112, până nu va ajunge la 112 nu se va schimba nimic în parametru. Adică, dar ce se schimbă când dă la pedale acolo? Aparatul i-a gândit ca puls maxim pentru organismul lui, care niciodată nu, adică totul se personalizează de la pacient la pacient, i-a determinat ca target maxim 112. Ca să ajungă acolo va crește rezistența. Noi am plecat de la 1. Deci pedalierul ăla se înfrânează ca să ajungă el la target puls. Dacă a depășit 112, va scădea și rezistența. Ia pedalează un pic mai repede, sunt curios. Acum este la 3,13. Și uite, a crescut viteza. Păi nu trebuie să pedalezi mai repede. Păi nu, dar vreau să vedem ce se întâmplă cu rezistența. Uite, scade rezistența. A scăzut, da. Noi trebuie să păstrăm ceea ce ne spune el, 55 de rounds pe minut. Dar într-adevăr, dacă am crescut, am sărit de 112, el e deja la 122, a scăzut de rezistența, la 3,64 la 2,88. Deci îi face exercițiu mai ușor, astfel încât să nu crească pulsul. Ideea este ca noi să ascultăm programul pe care îl personalizează sistemul în sine, pentru că nu trebuie să intrăm, repet, ce spuneam și mai devreme, nu trebuie să depunem foarte mult efort, trebuie să lăsăm organismul în ritmul lui biologic să facă ce are de făcut, pentru că altfel, am mai zis și mai devreme, se intră în panică și începe și se mănâncă zahărul, nu grăsimea. Ceea ce se întâmplă în timpul terapiei este un program prin care se face masă musculară, în primul rând, pentru că aici se activează, se activează cei mai mari mușchi din organism, care sunt mușchii fesieri. Practic, în programul 2, când se trece pe topirea propriu-zisă a grăsimii, această masă musculară pe care o facem în prima etapă ne ajută foarte mult în scopul nostru final, adică topirea grăsimii. Exact, și o transformăm exact. În energie. Și nu se metabolizează prin ficat. Deci se transformă în sursă de energie pentru organism. Deci iau grăsimea din țesutul adipos și fac energie pentru mușchi. Exact, da. Direct? Direct. Este. Uite, aici nu am cum să-ți dau o explicație extrem de detaliată, medical vorbind, dar există și pe site. Eventual unde? Putem... Ca să știu oamenii să... www.infrafit.ro Infrafit.ru. Da. Okay. Este mult prea tehnic ceea ce se întâmplă din punct de vedere... Nu, dar e simplu. În esență l-am băgat pe Codrin în aparat, de la pedale ca să ridice pulsul acolo unde vrea mașină. Și să facă masă musculară. Să facă masă musculară, iar căldura încălzește grăsimea. Încălzește grăsimea ca centrul nostru cerebral de comandă să primească mesajul că de fapt e mai multă grăsime în corp decât este. Și începe să o topească. Exact. Și în prima fază, dându-i această informație continuu, el o preia și începe să facă altceva decât știa, adică să accelereze arderile. Iar ulterior, în programul 2, se merge pe topirea propriu-zisă a grăsimii. Lucrurile astea noi le știm, pentru că în momentul în care organismul răspunde pozitiv, știm că e pregătit pentru etapa a doua. Și cum știm asta? Există un sistem simplu, prin care noi măsurăm parametrii corporali. Dacă în 10 ședințe acești parametri s-au schimbat în bine, adică scade grăsimea din jurul organelor, crește masa musculară ca și procente, scade masa adipoasă, crește rata metabolică, atunci știm că organismul a răspuns pozitiv și e pregătit. Okay. Uneori acest răspuns pozitiv poate să vină în 7-8 ședințe, alteori în 12-13, depinde de vârstă, de sex, de la bărbați acționează mult mai rapid, asta e frustrant, adică rezultatele frustrant sunt mult cine? Mai rapide, pentru femei, bineînțeles, rezultatele sunt mult mai rapide. Am înțeles. Întrebare, există pacienți la care nu funcționează? Da, cei cu probleme de ordin endocrinologic. Deci dacă e o problemă cu endocrinologic... Dacă există probleme de ordin endocrinologic, se trece mai întâi pe la doctor. Am avut în decurs de 9 ani aproape 5 sau 6 pacienți care și-au descoperit la noi astfel de probleme, pentru că vedeam că nu răspunde organismul niciun fel, ceea ce era absolut... Câți oameni au făcut până acum Infrafit la voi? Mii. Serios? Da, și care se întorc doar de mentenanță.
De mentenanță, deci după ce da. Faci prima dată... Programul se întâmplă așa, facem măsurătorile, intrăm în programul de infrafit zilnic pentru acea informație să rămână... Zilnic cât timp? 40 de minute. 40 de minute. Și se combină cu sauna cu infraroșu ulterior. 40 de minute în fiecare zi. Câte zile? Ala 12. Timp de 10-12 zile, okay. Exact. După facem niște măsurători. Dacă s-au schimbat acești parametri față de prima măsurătoare, organismul e pregătit, intrăm în programul 2, încă 10-15 ședințe, depinde unde deci vrea să ajungă fiecare. La 20-22, cam, depinde. Sunt persoane care reacționează așa și n-au nevoie decât de 15-16 ședințe, altele care au făcut și 30, altele care au făcut 40, depinde. Dar în teorie, într-o lună, poți să treci în toată povestea. Da, categoric. Și există și contraindicații. În caz de epilepsie, nu se aplică. În cauza luminii astea? Da. În caz de diabet de tip 1, insulinodependent, okay. În caz de pacemaker cardiac, sau okay. În caz de tije metalice inserate în organism, pentru că din cauza căldurii se poate necroza țesutul de pe lângă. Și în caz de sarcină, evident. Ok. Și după o lună, după aia mă opresc, da. Și mai vin la mentenanță la cât timp? Cam de două ori pe lună, timp de încă 2-3 luni. Și gata? Și cam gata. Majoritatea celor care au ajuns unde au dorit prin această tehnologie vin de obicei doar pentru prima etapă, adică vin înainte de vacanțe, că e programul de sărbători sau vacanța de vară, vin și fac 8-10 ședințe doar de accelerare, pleacă în vacanță și sunt liniștiți, se întorc în loc cu 5 kg, cu maxim 300 de grame. Deci există mai nou acum program de pregătire pentru concediu? Da, asta se întâmplă de când există franciza asta aici. Pachetul anti-all inclusive, nu? Anti-all inclusive. Nu, înțeleg, all inclusive treci pe aici. Doamne, ferește, pe ce lume trăim. Nu. Mai bine nu. Bine, eu am înțeles ideea. Cred că pe Codin putem să-l lăsăm. Cred putem. Cred că a făcut destulă mișcare. Nici măcar n-a transpirat. Ai transpirat? Ai obosit? Poți să vorbești, mă zice. Puțin, puțin. Ești bine? Da. Te-ai teleportat? George, unde ești? Ok, deci, ți-e rău? Nu. Te doare ceva? Nu. Deci ești bine. Nu doar că este bine, va fi din ce în ce mai bine, pentru că după primele 4 ședințe scade pofta de carbohidrați, se doarme mai bine, avem mai multă energie și, cum am spus, terapia asta se combină cu sauna cu infraroșu ca să elimină retenția hidrică. Ai înțeles? Da. Deci ești bine? Da. Da. N-ai transpirat? Puțin. Puțin. Ai obosit? Nu neapărat, nu. Nu te doare nimic? Nu. Ce simți în momentele acestea? Că sunt filmat. Hai că ai supraviețuit și la asta. La următorul episod te epilăm. Vii la noi la Cavaleria, nu știi cu ce pățești, ce ți se poate întâmpla într-o zi normală de muncă. N-ai de unde să știi ce se poate întâmpla. Ce se poate întâmpla? Vii, pac, și intri într-un aparat de genul ăsta de care n-ai auzit niciodată. Concluzie. Vreți să aflați mai multe, intrați pe infrafit.ro, avem și un articol pe site. Cred că n-aveți voi timp să intrați la comentarii, mai bine să vină oamenii să vă întrebe direct pe site, da? Ne pot suna oricând. Aveți, cum zice asta, clinică? Avem această clinică care e specializată în detox și medicină biologică, doar în București. Există francize în toată lumea, dar în România suntem doar noi și programul e atât de flexibil, este între 6 dimineața și 12 noaptea. Wow. Zilnic. Între 6 și 12, perfect. Mulțumim, Raluca, mulțumim, Codrin. Mulțumim. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și până data viitoare să vă fie numai bine.